Bună ziua tuturor și bine v-am regăsit la Zodia Vărsător pentru luna martie. Haideți să vedem ce vrea să ne spună și această ceașcă de cafea pentru Vărsător în luna martie. Păi văd că aici pentru voi, în primul rând, luna martie este o lună în care aveți așa poftă de o aventură, se întâmplă o aventură. Poate să fie, bineînțeles că și plecați într-o excursie, dar poate să fie în alte circumstanțe, vorba despre o aventură de o noapte. Da? Deci poate să fie acum fiecare dintre voi cum înțelege acest cuvânt aventură, cum traduce acest cuvânt aventură, pentru că acest cuvânt nu pentru toată lumea înseamnă la fel. Însă, indiferent despre ce tip de aventură vorbim, că vreți să mergeți să faceți o aventură pe munte sau mai știu eu cum, aveți un pic de grijă. De ce? Pentru că, într-adevăr, această aventură este o surpriză extrem de mare care apare pe nepusă masă, dar poate să fie și un pericol, în sensul că se ar putea să vă aventurați în ceva periculos, la fel așa cum am spus, indiferent sub ce formă. Da? Aici un pic de atenție la această aventură. Da? Pentru că într-adevăr, poate să fie vorba și de o aventură de o noapte, dar să fie pericol. De ce? Pentru că se află și atunci lucrurile nu vor sta tocmai bine în relația stabilă pe care o aveți. Într-adevăr, această aventură pentru voi reprezintă un nou motiv de mândrie, cumva este o mândrie această aventură, dar, așa cum am spus, un pic de atenție. De ce? Pentru că poate de la mândrie să treceți în extrema cealaltă și nu este o situație prea drăguță. În unele situații să știți că această aventură duce inclusiv poate să ducă până la divorț. În alte situații, da, poate să fie o separare de 4 ore, 4 zile, 4 săptămâni, dar și după lucrurile să reintre normal din nou, dar nu în toate cazurile vorbim despre aceeași situație. Da? Țineți cont că este o etalare generală, nu personală, și nu tuturor vi se întâmplă la fel. Dar dacă vreți să știți fiecare dintre voi ce urmează, cum urmează, mă puteți contacta în privat și vedem atunci. Bun. Hai să vedem ce alte informații mai avem aici. Aveți grijă că veți avea tendința de a spune o minciună, dar această minciună este destul de ușor descoperită, însă, din păcate, nu este, știți cum se spune, minciuna are picioare scurte, da? Și nu este în favoarea voastră. Chiar dacă sunteți persoane singure, văd că în luna martie veți întâlni o persoană nouă, veți avea o nouă relație sentimentală sau socială sau financiară, depinde fiecare cum veți vedea această relație. Dar, din punctul meu de vedere, care vă axați pe a avea o relație din punct de vedere sentimental, chiar veți avea noroc din acest punct de vedere, pentru că această persoană chiar este o persoană care își dorește o relație de iubire cu voi. Nu își dorește doar o aventură de o noapte și gata. Din contră, această persoană cred că de ceva timp v-a studiat, a făcut anumiți pași înspre voi, poate v-a dat de înțeles că își dorește o relație, poate că nu, dar ideea este că acum în luna martie face pași destul de importanți înspre voi. Pe voi, din câte văd, vă sperie acest lucru pentru că pe undeva vă ia prin surprindere că nu vă așteptați, pe de altă parte parcă vă doriți o persoană în viața voastră, dar parcă totuși vă place și libertatea
pe care o aveți dacă sunteți singuri. Sunteți cumva între Ciocan și Nicovală, dar până la urmă sunt convinsă că veți lua decizia cea mai bună pentru voi. De ce? Pentru că vă văd totuși plin de speranță și bucurie. Da? Și atunci e clar că chiar voi, dacă aveți această speranță destul de mare că lucrurile vor merge bine, clar vor merge în direcția pozitivă. Pentru că este o persoană în care puteți să aveți încredere, este o persoană care, într-adevăr, are un trecut în sensul că această persoană a fost căsătorită sau poate că a avut o relație destul de stabilă încât să ducă până la acel nivel de căsătorie, doar că lucrurile n-au mai funcționat din diverse motive și atunci au pus punct și fiecare a pornit pe drumul lui. E clar că aici tot ce se întâmplă pentru voi în luna martie sunt lucruri noi care vin înspre voi. Este ca și cum ați păși pe un nou drum, indiferent, așa cum am spus, sub ce formă este acest nou drum. De ce? Pentru că pentru unii poate să fie faptul că vă schimbați locul de muncă, pentru alții poate să fie că, nu știu, pe relație, da? Deci poate să fie pentru fiecare dintre voi un nou drum înseamnă cu totul și cu totul altceva, nu pentru toată lumea înseamnă la fel. Dar indiferent cum pășiți pe acest nou drum, la început vi se pare puțin greu, vi se pare puțin greoi acest pas pe care îl faceți și cumva este posibil să aveți regrete, să vi se pară că v-ați grăbit sau ceva de acest gen, dar până la urmă lucrurile se clarifică și chiar vă veți simți în largul vostru și mult mai ușurați și chiar vă bucurați că ați făcut acest pas și chiar vă gândiți că acest pas trebuia făcut mai de mult, dar este bine totuși că l-ați făcut acum. Pe lângă asta văd că o anumită persoană încearcă în luna martie să vă facă destul de geloasă, însă depinde aici de cum picați voi în plasă, de cum dați importanță acestor lucruri pe care această persoană le face. Un pic de atenție în sensul că este posibil să aveți în preajma voastră persoane care să vă atragă în tot felul de lucruri, poate prin a câștiga bani ușor sau ceva de această natură, însă, da, la început să pară, sau să zicem așa la suprafață, să pară ceva cu un noroc imens de mare și dintr-o dată, dar de fapt să fie doar o iluzie și să intrați în alte lucruri ilegale care nu sunt tocmai ce căutați voi, da? Deci un pic de atenție la aceste lucruri care cumva vin așa prea măreți dintr-o dată, să le spunem așa. Prin a câștiga bani foarte ușor, pentru că banii nu se câștigă chiar așa de ușor cum vor unii să arate. Pentru că aici vorbim clar de ceva necunoscut. Cineva poate să vină să zică, uite, dacă tu până acum ai lucrat, nu știu, secretară, asistentă sau mai știu eu ce, uite, acum am un job pentru tine de manager, da? Dar voi să nu știți exact despre ce este vorba, să vă aruncați doar pentru că v-a spus că e un alt job mai bine, mai sus și mai bine plătit, și mai apoi să vă dați seama că de fapt persoana respectivă efectiv vă folosește pe voi pentru a obține anumite beneficii, dar în cazul în care se întâmplă ceva, cine va fi tras la răspundere? Să fiți voi trași la răspundere și persoana doar să beneficieze de niște avantaje. Da? Deci poate să fie și o astfel de situație. Și cum spuneam la început despre aventură, da, poate să fie și acest lucru o aventură, că vă aruncați în ceva dintr-o dată, la impuls, în ceva necunoscut. Și atunci, da, poate fi luat și asta ca o aventură. De asta și de la început această aventură mi-a zis, atenție că este periculoasă. Deci, indiferent sub ce formă este aventura, este destul de periculoasă.
În rest, dacă fiecare vă vedeți de lucrurile de zi cu zi, lucruri normale și așa mai departe, lucrurile vor merge într-o direcție pozitivă. Această persoană nouă care apare în viața voastră, așa cum am spus, este o persoană care are o părere foarte bună despre voi, este o persoană care vă admiră destul de mult, posibil ca această persoană să vă admire de ceva timp, dar poate nu v-a spus până în acest moment. Ca și un indiciu, această persoană poate să fie zodia Pești, dar nu neapărat. Poate să aibă ceva cifre 2, 8, 2, 9, nu știu, le combinați voi cum vreți și vedeți dacă, nu știu, poate să fie născut pe data de 2, de 8 sau lună sau, nu știu, să aibă ceva de acest gen, da? Sau poate că una din cifrele astea este în anul nașterii, da, poate să fie de orice natură aceste cifre să reprezinte această persoană. Cam astea au fost informațiile pentru voi. Vă mulțumesc că m-ați ascultat și vă doresc o lună cât mai frumoasă. La revedere!